În cadrul ultimei ședințe de Consiliu Local, directorul Serviciului Public de Gospodărire Comunală, Ioan Ghiță, le-a cerut aleșilor să aprobe un nou regulament de funcționare a cimitirului. Practic, s-a cerut ca locurile de mormânt cu caracter istoric, mormintele și operele comemorative ale eroilor, cât și locurile rezervate în vederea înhumării unor personalități, să nu fie concesionate. S-a descoperit că la cimitirul Sfinții Îngeri, acolo unde este monumentul eroilor, sunt osemintele unui soldat din anul 1916. Locurile de mormânt cu caracter istoric, mormintele și operele comemorative ale eroilor, cât și locurile prezervate în vederea înhumării unor personalități, nu pot fi concesionate. Mi s-a cerut, bineînțeles că noi n-am reconcesionat, n-am concesionat niciodată acel loc, dar am zis că prin regulamentul de organizare și funcționare să avem aici expres precizat că aceste locuri nu se reconcesionează. Asta, că nu era. Nu ne mai loviserăm până acum de o problemă de genul ăsta. Consilierii au fost de acord și chiar s-au declarat uimiți de existența eroului necunoscut, mulți dintre ei crezând că, de fapt, monumentul există doar cu numele.